e doar concurs, toate ați fost și sunteți și veți fi bravo. Eu vă rog aplauze pentru ei. Cu toate că mai sunt câteva zile la cea mai, haideți să spunem așa, o zi internațională pentru doamnele, domnișoarele, mămicile, bunici și absolut toată partea feminină. Eu vă felicit puțin mai înainte, doar că nu ne vom vedea cu toții și sper că aceste flori care sunt aici în sală să vă bucure cu rezultatele cele mai frumoase în final și în general. Aplauze pentru dânsele! Și nu în ultimul rând, mulțumim pentru doamna Svetlana, doamna Răcea. A fost o muncă și un efort foarte mare de trece lucrând și rezultatul este evident astăzi. Sunteți martori acestei sărbători, să fiți spus așa, nu chiar concurs, dar mai mult sărbători. Că astăzi, grupele și în general absolut toți sunt bravo! Voi trebuie să țineți numai decât. Bine. Cu rezultatele, cum au finalizat grupele, s-au plasat pe locurile următoare. Locul 4 îi se acordă moderniștilor, grupa 12. Locul 3 se oferă colegilor, grupa 21. Cine ghicește? Gata, să nu vă țin mai mult cu așa dubii. Locul 2, cu toate că aici a fost foarte mare competiție, bravo la toți. Eu mă bucur că putem să ne mândrim cu așa elevi dotați și talentați. Locul 2, supergrupii 22. În încheiere, am vrea să spunem să iubiți, să fiți iubite, protejate, dezertate și niciodată abandonate. Viață lungă, fericită, fără lacrimi și nevoi, zâmbete și bucurii, pace în suflet, toate acestea pentru voi!